Hai! Sunt plutonerul Rândunel Albeț și... Sunt părintele Moise Corlățeanu, dragi noriași din parohia Corlate, bine v-am găsit, vă prezentăm știrile. Să trăiți, stimați telespectatori, cu permisiunea dumneavoastră raportez prima știre a ediției. Cu 3 luni mai devreme decât se fixase termenul de depunere al cupoanelor, Președinția României, secția Promisiuni Electorale, în colaborare cu Agenția Națională pentru Privatizare, secția Acceleratoare, anunță populația că problema cupoanelor a fost deja rezolvată. Începând cu data de astăzi, ora 23, 55 de minute și 30 de secunde, ora locală Corlate, fiecare deținător de cupoane din țară va proceda după cum urmează. Așezat înciupit cu un foarfece în mâna stângă și un creion chimic în mâna dreaptă, va practica o crestătură la 2/3 de vârf și o treime de baza cuponului. Din colțul din dreapta jos se trasează dreapta AB, care intersectează seria cuponului în punctul Q. Tăietura ND, pornită din punctul H, ortocentrul cuponului, intersectează arcul de cerc MP, pornit din dreptul semnăturii directorului Agenției Naționale pentru Privatizare. Cum HQ supra AM plus BD supra AN egal cu MC supra... Ăsta e radical? Da. Supra radical din 2, se ajunge lesne la ecuația primului contabil și anume AM plus MD supra pi radical din 3 egal cu sumă de la K egal cu 1 la N din BQ pătrat, oricare ar fi M și N aparținând Z mulțimea numerelor întregi. Aceasta înseamnă o împroprietărire a populației cu peste 0,000005%, ceea ce trebuia demonstrat. Stimați enoriași, cu ajutorul lui Dumnezeu, în comuna noastră a sosit astăzi robul lui Dumnezeu și al guvernului, domnul subprefect Ilie Ionescu. Cu acest prilej, în parcul Corlate, a fost dezvălit un monument închinat luptei necurmate contra răului, desfrânării, deșertăciunii, corupției și abuzurilor. Dăm de la fața locului legătura cu diaconul nostru cântăreț drag, Dionise Romașcanu. Dionise, ai legătura. Am primit legătura aici, în fața primăriei Corlate, unde se va întâmpla un eveniment deosebit. În lumina pură a iernii se va dezveli un monument închinat luptei împotriva bicisniciei firii umane, împotriva fără de legilor, împotriva celor plini de prihană. O tempora, o mores, spunea psalmistul, și aceste versuri n-au fost niciodată mai pline de actualitate decât acum în fața primăriei Corlate, unde se va dezveli un bust, un monument. Momente emoționante când toată comuna, indiferent de vârstă, este prezentă la apel. Iată-l pe domnul Ilie Ionescu, subprefectul județului nostru. Mulțumim celor care au depus eforturi pentru a se dezveli acest monument. Mulțumim subprefecturii. Trăiască comuna Corlatele. Dau legătura în studioul nostru. Părinte, domnule polițai, aveți legătura. Mulțumesc, Dionisie dragă, vă prezentăm continuarea știrilor, te rog foarte mult. Permiteți să raportez continuarea știrilor. După dezvelirea bustului său, domnul Ilie Ionescu, să trăiți, și-a continuat vizita în sala de protocol a primăriei, unde s-au discutat problemele comunei. Apoi s-au analizat problemele dezvoltării localității Corlate. Și iată că, dragă Rândunele și stimați enoriași, prin aceasta am reușit să trecem cu bine cu ajutorul lui Dumnezeu și de această știre. Și eu zic să citești tu știrea următoare. Uite, ți-o dau de la mine, că nu am ochelari și nu pot să văd. Acum chiar am avut probleme la prima. Te rog așa cu suflet, cum știi tu. Doamne, iartă-ne că suntem... Părinte, cu mare mirare, locuitorii comunii Corlate au aflat de abuzurile șefului de post plutonerul Albeț. În numai 2 ani a strâns 2500 de mărci, de care au auzit și șefii lui de la județ. Astfel, de 1 ianuarie, plutonerul Albeț
Va fi trecut în rezervă dacă nu face ceva cu banii ăia. Părințele. Mulțumesc. Păi știi că, matale, tot ești editor acum de serviciu. Ia, citește, matale, știrea asta, că nici eu nu am ochelari la mine. Sigur, și nu, sigur, te rog frumos, da. Așa din... Nu mai citești nimic, eu. Nu, că uite... Nu, Ba, dacă nu o trimit eu la eparhie. Citește, te rog frumos. Citește. Unde? La eparhie. Doamne, ferește, ia să vedem. Citește așa, cu suflet, părinte, Da, cu suflet, bine. cu intonație. Iubiți creștini, cu durere în suflet, vă aducem la cunoștință unele fapte grave săvârșite împotriva moralei și spiritului nostru. Astfel, în Corlate, părintele paroh Moise Corlățeanu... Citește, nu te opri. Hai, citește tot acolo, toată știrea. Lățeanu, profitând de credulitatea și neștiința enoriașilor săi, Așa. a săvârșit următoarele fapte lumești. Primirea ca dar de pocăință în mod nejustificat a 15 metri cub de lemn, 15 saci ciment 19 scrie acolo. și 18 col tablă cutată pentru casa din Râușor. Încălcarea în scop profitabil a secretului spovedaniei și asta nu pot să o citesc. Lasă că o citesc eu, părinte. Și înscrierea în partid și predicarea din Amvon a platformei Program. Nu adevărat, minciună! Da, lasă că știm noi ce minciună. Asta e știrea, stimați telespectatori. Las că ți-o fac, eu las că te aranjez. Da, că eu nu te-i prinde cu Opelul prin comună. Genericul, gata, hai, băgați genericul.